Sunt Andrei, eu de Gaming și astăzi o să joc un nou joc. Acesta se numește Prince of Persia The Warrior Within. M-am gândit să joc acest joc pentru bani. Ai de capul meu, știi să jur, bă, bravo ție. Nu știu cum e, Beach, dacă zici Beach. Au făcut-o pe asta curvă. Lol. Dă-i gura așa. Deci left click. Left click. Ba, nu e adevărat! Nu știu că asta poate. O să mor acum, Maria. Beach. Hai, bă, ieși de acolo. Hai de capul meu. Deci, oameni buni, n-am putut-o bate pe prost asta. Na, bun, ok. Da. Jocul ăsta mă zic că este foarte fain. M-am gândit să joc. N-am avut vreme. Deci Metallica. Oameni buni, nu v-am putut explica povestea, dar o să vă spun ce s-a întâmplat. Deci, ăsta, prințul din Persia, trebuia să bată cu aia, care era din celălalt jocul. Și a crește viață. A bun punct. Fuck. Au venit apă, treci prințurile din Persia. Hai să... Bun. Da. Ai de capul meu, deci nu știu cum dracu o să ok. Metallica! Deci Metallica, oameni. Beach. Beachy. Uite-te, mă, You aren't worth my time. Ok, nu e moment de panică. Hai de capul meu. Ok, dă-i așa, bici. Să te văd, așa. Să te văd. You bitch! Da, acum zici bici din nou, mă. Ce te-a apucat? Iar mi-a băgat sabia. Ai băgat mea. Hai bă, că poți să ai, mă, tinere! Hai bă, trebuie doar să bă... Nu mă pot discuta. Sper că iar nu guri. Iarăși. Asta îmi dă bătăi de cap jocul ăsta. Hai de capul. Îmi dă cam bătăi de cap dacă...
Deci nu, oameni buni, cam atât au fost. Dar o să joc alt joc deocamdată. Și ăsta e cel mai scurt videoclip, dar asta e. Și cam atât a fost. Pa!